Mihai Eminescu s-a născut în toiul iernii, pe data de 15 ianuarie 1850, la Ipotești, în județul Botoșani. Familia. Tatăl său, Gheorghe Eminovici, era căminar, un mic rang de boier. Mihai a crescut sub ochii grijulii ai mamei, Raluca Eminovici. Gheorghe Eminovici și Raluca Eminovici s-au ocupat îndeaproape de educația celor 11 copii. Mihai a fost cel de-al 7-lea copil al familiei Eminovici. Casa în care locuia era simplă, albă, nu prea înaltă. Câteva trepte suiau spre cerdacul bătrânesc. Avea doar 4 încăperi de locuit și un chiler, o încăpere mică la casele țărănești folosită drept cămară. Mihai era un copil vesel și vorbăreț, care se apropia repede de oameni. Tovarășul de joacă a fost fratele lui, Ilie, descris în mai multe poezii. Copilăria. Primii ani din viață și-a petrecut în satul Ipotești și în Botoșani, jucându-se mult în natură. Experiențele frumoase ale copilăriei le transpune mai târziu în versuri despre natură. Fiind băiet păduri cutreieram și mă culcam ades lângă izvor, iar brațul drept sub cap eu mi-l puneam, s-aud cum apa sună încetișor. Fragment din poezia Fiind băiet păduri cutreieram. Vara hoinărea în jurul satului Ipotești, cutreierând dealurile, văile, luncile și pădurile. Nu se temea de codru, de întuneric sau de singurătate. Iarna îl găsea pe la șezători, unde îi plăcea să asculte basme, doine, balade, proverbe și zicători. Copilăria lui a fost aceea a oricărui copil de țăran, liber peste măsură. Despre copilărie și despre relația pe care o avea cu fratele său, Mihai Eminescu a scris poezia Copii eram noi amândoi, din care am să vă redau un fragment. Copii eram noi amândoi, frate meu și cu mine, din coș de nucă car cu boi făceam și înhămam la el culbeci bătrâni cu coarne. Și el citea pe Robinson, mi-l povestea și mie. Eu zideam turnul Vavlion din cărți de joc și mai spuneam și eu câte o prostie. Adesea la scăldat mergeam, în ochiul de pădure, la balta mare ajungeam și la ei mijloc înnotam la insula cea verde. Din lut acolo am zidit, din stuful des și mare, cetate mândră l-a privit, cu turnuri mari de tinichea, cu zid împresurată. Educație. Mihai a învățat acasă să scrie și să citească. Cum biserica și locuința preotului se aflau foarte aproape de casa părintească, copilul Mihai a descoperit aici cărțile preotului, pe care le-a terminat repede. La 8 ani, tatăl său l-a dus peste hotare, la Cernăuți, unde a urmat clasele a 3-a și a 4-a. La școală este atras în mod special de istorie. Primele poezii. Prima poezie pe care a scris-o a fost La mormântul lui Aron Pumnul. Aceasta a fost publicată în anul 1866 într-o broșură de poezii scrisă de elevi în cinstea prea iubitului lor profesor de limba română. În același an își publică prima poezie, De-aș avea, în ziarul Familia. Voi reda în continuare un fragment din poezia La mormântul lui Aron Pumnul. Te-ai dus, te-ai dus din lume, o, geniu înalt și mare, col unde te așteaptă toți îngerii în cor, ce întoană tainic dulcea sferelor cântare și-ți împletesc ghirlande cu nuni mirositoare, cu nuni de albe flori. Primii ani din viață. După moartea profesorului său, Mihai Eminescu călătorește prin Transilvania, cunoscând îndeaproape limba și obiceiurile poporului român. Ajunge la București, unde îl cunoaște pe Ion Luca Caragiale și este angajat ca suflor al Teatrului Național din București.
tinerețe. Numele lui este schimbat în Mihai Eminescu de către Iosif Vulcan, cel care i-a publicat prima poezie. Călătorește foarte mult. Este suflor la Teatrul Național din București. Studiază la Viena. Între anii 1869 și 1874 este student la Viena, Austria și Berlin, Germania. A studiat dreptul și filozofia, dar a studiat și cursurile altor facultăți. Aici citește și lucrează enorm. În Viena o cunoaște pe Veronica Micle, de care se îndrăgostește și căreia îi dedică numeroase poezii de dragoste. Ajutat de Titu Maiorescu, studiază la Berlin. Tot Maiorescu îi oferă postul de director al Bibliotecii Centrale din Iași, care acum îi poartă numele. E numit apoi revizor școlar pentru județele Iași și Vaslui. Așa ajunge să-l cunoască pe Ion Creangă. Mihai Eminescu și Ion Creangă. A fost prieten cu Ion Creangă, această prietenie fiind considerată una dintre cele mai frumoase prietenii din domeniul literar. Cei doi prieteni obișnuiau să cutreiere Iașul și împrejurimile lui, uneori și câte 3 sau 4 zile. În plimbările lor, Creangă îi povestește pățaniile lui din copilărie. Fascinat de aceste istorisiri, Eminescu îl convinge să le aștearnă pe hârtie. Astfel, iau naștere amintiri din copilărie, Harap alb și celelalte povești binecunoscute. Poezii și basme. Printre sursele de inspirație ale poetului se numără dragostea pentru natură și folclor. Mihai Eminescu a scris peste 200 de poezii. Dintre cele mai cunoscute opere ale sale menționăm Somnoroase păsărele, Scrisoarea a treia, Luceafărul, Făt frumos din lacrimă, Freamă de codru, Copii eram noi amândoi, Cetelegeni, Colinde, colinde, Revedere, Lacul, La mijloc de codru, Fiind băiet păduri cutreieram. Dintre operele amintite mai sus, voi recita cât un fragment din poezia Lacul, respectiv Revedere. Lacul. Lacul codrilor albastru, nu feri galbeni îl încarcă. Tresărind în cercuri albe, el cutremură o barcă. Revedere. Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când nu ne-am văzut, multă vreme au trecut și de când m-am depărtat, multă lume am umblat. Sfârșitul vieții. Mihai Eminescu s-a stins din viață în data de 15 iunie 1889, la vârsta de 39 de ani, acesta fiind bolnav. Este înmormântat la cimitirul Belu din București. În semn de recunoștință, Mihai Eminescu a fost omagiat astfel. Banca Națională Română a publicat în 2005 portretul poetului pe bancnota de 500 de lei. Anul 2000 a fost declarat de UNESCO Anul poetului Mihai Eminescu. NASA a pus numele Mihai Eminescu unui crater de pe planeta Mercur.